Dialog privind Găgăuzia. Modificarea Constituției în anul 2003. 29 iulie 1994, Parlamentul de la Chișinău adoptă Constituția Republicii Moldova. Câteva luni mai târziu, în același an, este aprobată legea cu privire la statutul juridic special al Găgăuziei. Peste 9 ani, la 25 iulie 2003, sunt adoptate garanțiile constituționale pentru autonomia găgăuză. Astfel, potrivit Constituției, Găgăuzia este o unitate teritorială autonomă cu un statut special, care, fiind o formă de autodeterminare a găgăuzilor, este parte integrantă și inalienabilă a Republicii Moldova. Potrivit legii, pe teritoriul unității teritoriale autonome Găgăuzia sunt garantate toate drepturile, obligațiile și libertățile prevăzute de Constituția și legislația Republicii Moldova. Aici activează organe reprezentative și executive precum Bașcanul, Adunarea Populară și Comitetul Executiv, iar pământul, subsolul, apele, regnul vegetal și cel animal, dar și alte resurse naturale aflate pe acest teritoriu sunt proprietate a poporului Republicii Moldova și constituie totodată baza economică a Găgăuziei. Legea ce reglementează statutul juridic special al unității teritoriale autonome Găgăuzia poate fi modificată cu votul a cel puțin 61 de deputați aleși în Parlament. Proiectul de modificare a legii, ca și toate legile care privesc UTA Găgăuzia, se va consulta prealabil cu Adunarea Populară. Dialog privind Găgăuzia.